Bună ziua, frumoasele mele fecioare! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre luna iulie. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară, etalare generală, după cum știm, nu ne vom concentra pe niciun fel de energie, ci pur și simplu vom încerca să facem tabloul întreg al lunii în general. Dacă insistă foarte mult să iasă, nu știu, tema bani sau relații, vom vedea, da? Ok, hai să vedem. Vom deschide această etalare, bineînțeles, cu 3 mesaje oracol, să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine. Așadar, începem, frumoșii mei, frumoasele mele fecioare. Să vedem. O problemă neterminată aici. Îți lipsește o piesă de puzzle din povestea ta, din situația cu care te confrunți în momentul de față, cauți să ajungi la o concluzie, ar putea să fie, dar îți lipsește ceva, o informație, nu știu, depinde. Pentru fiecare dintre voi poate să lipsească ceva anume, altceva, pardon. Iertare avem aici, da? Dar e ca și cum, nu iertare neapărat că eu trebuie să iert sau să mă iert pe mine, ci e vorba de a da drumul. Dă drumul ca să fii liber. Iertarea te eliberează, e ca și cum îți spune aici. Și nu neapărat să ne concentrăm că tu trebuie să ierți pe cineva. Trebuie să ierți o acțiune, poate a ta, pentru faptul că te-ai ținut prea mult. Nu ți-ai dat voie să zbori, îmi vine să spun. Și aici este despre asta. Deschideți mâinile și lasă-ți sau dă-ți voie, da? Să explorezi, îmi vine să spun. Nu simt să fie vorba despre iertare. Dacă e vorba despre iertare, că tu nu reușești să ierți pe cineva sau să ierți o situație sau poate pe tine însuți pentru ceva anume, fă tot posibilul, pentru că iertarea eliberează. Da? Vei putea să zbori. Poate avea legătură cu această piesă. Piesa poate fi iertarea, ca tu să poți să ajungi la o concluzie, ca tu să poți să rezolvi o problemă cu care te confrunți de foarte mult timp, ar putea să fie pentru alții dintre voi. Verbul creator îl avem aici. E ca și cum tu poți să ajungi hai să zicem așa, să termini un proces sau să ajungi la această concluzie prin chakra gâtului. Adică încerci să schimbi cuvintele cu care îți spuneai povestea respectivă. Încearcă să-ți schimbi cuvintele pentru a te putea elibera într-un mod sănătos. Iertarea este când e sănătos pentru tine, da? E vorba despre asta. Pune mâna și nu neapărat inventează-ți o altă poveste. Nu vorbim despre asta pentru că vorbim despre iluzie când vorbim despre invenție, nu. Schimbă contextul cuvintelor sau cuvântul în context. Interesant. Hai să vedem, la capătul cărților avem timpul. Pentru unii dintre voi ar putea să ne vorbească timpul, că este de foarte mult, e prea mult timp de când stai în povestea asta unde ceva nu ai înțeles, unde ceva lipsește, unde nu ajungi la o concluzie. Este prea mult timp de când nu reușești să-ți dai voie să te eliberezi de ceva anume, de acest ceva care îți lipsește. Nu-ți dai voie să construiești altceva schimbând cuvintele din context. Deci aici e vorba despre timp. Ajunge că o ții de mult langa cu ceva. Eliberează acel ceva, spuneți o altă poveste reală, spune aceeași poveste, dar cu cuvinte diferite. Mi se zbate ochiul stâng, nu știu, mai aveți vreunul de-astea? Glumesc, dragii mei, știți că mie îmi place să fac așa glumițe dintr-o dată. Ok, hai să vedem. Pentru alții dintre voi, timpul nu ne vorbește doar de faptul că de mult timp stai în situația asta. Poate fi, dar poate fi și mesajul: e timpul să începi să faci ceva. E timpul să creezi altcumva viața ta de acum înainte.
e timpul să-ți dai voie să zbori. De-aia, eu simt mult aici că e vorba despre eliberare. Tu ai nevoie să eliberezi ceva, nu neapărat să ierți. Să renunți la povestea aia și să-ți faci o altă poveste. Da? Foarte interesant. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot, dragii mei, pentru voi în această lună iulie. Vom scoate cărțile pe față de data asta. Situația ta, paj de spade. Îmi place. În mintea ta, rege de monede. În subconștient, 9 de spade. Nu-mi place. În trecut, 10 de bâte. Ia uite timpul, vezi? În viitor, regina de bâte îmi place. Concluzia, împăratul îmi place și mai tare. Boi, foarte tare. Am văzut aceeași energie la leu. Nu știu dacă la energia generală, în aceeași poziție, această carte a căzut la leu. 2 de spade. Nu știu dacă aveți planete în zodia leului sau dacă aveți de-a face cu un leu. Vă invit să vedeți și acea etalare. Aici vorbim despre măi, ce poveste ne spun aceste cărți. Ia uite. Aici avem o persoană care, dacă în momentul ăsta tu ești închis, tu ești blocat sau tu singur te blochezi, pentru că poate fi că te blochezi singur. Sau pur și simplu nu vrei să vezi realitatea așa cum este ea. Nu vrei să iei nicio decizie pentru ceea ce trăiești tu, ceea ce simți tu în momentul de față. Este pentru că aici a fost un fel de cauză și efect. Dacă eu sunt închis în momentul de față, este pentru că cineva a participat la acest aspect. Vedem că ai trecut prin zone periculoase în ultima perioadă. Aici putem să vorbim despre o singurătate cruntă. Te-ai simțit foarte singur, indiferent că ai fost într-o relație. Te-ai simțit poate atacat, criticat, umilit și te-a vulnerabilizat foarte tare. Pentru alții dintre voi vorbim despre un abandon. Ai fost părăsit într-un mod foarte pragmatic. E ca și cum tu n-ai înțeles nimic. Aici vorba despre m-a lăsat, ca și cum a încuiat ușa sufletului meu și a aruncat cheia la gunoi. Deci aici vorba despre două situații total diferite pentru unii dintre voi, da? Care au de-a face cauza efectului pentru care tu ești așa încrucișat și nu vrei să vezi și nu vrei să auzi nimic altceva în viața ta în momentul de față, este aceasta. Are legătură cu o persoană. Ok, hai să vedem. Situația, am zis că îmi place pentru că avem pajul de spade. Pajul de spade întotdeauna vine cu... pajii sunt curioși, sunt foarte curioși. Da? Ei caută tot timpul răspunsuri. Ăsta e cel mai curios, ăsta e cel mai, hai să spunem așa, căutătorul de informații. Este persoana care, știu și eu, investighează dacă vrei, da? Cauți tot timpul, că dacă ai un partener poate cauți în telefoane, habar n-am, în buzunare, peste tot, da? E vorba despre situația, este una, în luna iulie va fi una de cercetare, curiozitate, învățare, cursuri, poate pentru alții dintre voi vorbim despre acest tip de situații. Hai să vedem. 9 de monede îmi place și paj de bâte. Avem 2 paji aici. Foarte interesant. Unii dintre voi învățați la propriu, învățați, faceți cursuri. E ciudat pentru că acum suntem în luna iulie, nu mai sunt școlile deschise. Dar na, poate depinde de țară, habar n-am cum e în alte țări. Dar știu că în România nu, știu că în Spania nu mai știu în alte țări cum și în ce fel. Dar aici vorba despre la propriu, faceți niște cursuri, poate unii dintre voi pentru a deveni din ce în ce mai independenți financiar, sau cel puțin cursurile sunt în legătură cu copiii, ar putea să fie. Sau cu persoanele, de ce nu vulnerabile, pentru că putem să vorbim de vulnerabilitate în paj. Da? Așadar, unii dintre voi la propriu faceți aceste cursuri în această perioadă, sau le începeți sau le terminați, depinde. Na. Acum,
Pentru alții dintre voi vedem um, că încerci să cauți informații care să te ajute să devii din nou persoana încrezătoare care tu erai înainte. Pentru că aici avem această persoană are o eleganță fină, da? Sau o fină eleganță, are sau avea foarte multă vitalitate. Această persoană era ca un copil jucăuș, îi plăcea să glumească, îi plăcea să, nu știu, da, glume din alea fine și nu de alea englezești, de alea fine, dar înțepătoare în același timp, da? Și aici e ca și cum tu cauți să devii sau să redevii acea persoană care erai cândva. Pentru alții dintre voi ar putea să fie, din punct de vedere, hai să spunem, amoros, dacă ție îți lipsește această piesă de puzzle în legătură cu cineva, tu vei căuta în această perioadă să vezi dacă nu cumva piesa aia e la tine. Dacă nu cumva tu în continuare ai rămas aici cu lipsa unui argument sau ceva de genul, ca să se încheie povestea asta, să se împlinească acest puzzle, să-l termini, ar putea să-ți dea de gândit aici, pentru că spada sunt gândurile noastre, ar putea să-ți dea de gândit să-ți îndrepți privirea către tine. Ultima piesă din puzzle e la tine. Fă tot ce stă în putere să descoperi, pentru că ar putea avea legătură cu respectul de sine. Când ai eșuat în respectul de sine, pentru că aici dacă vorbim despre cineva care te-a umilit, te-a, știu și eu, te-a înjosit, că e același lucru, cred, te-a părăsit, da? Aici vorbim despre asta. Când n-ai fost foarte atent și nu ți-ai impus respectul în fața celuilalt, pentru că este ca un fel de lecție, învăț lecția respectului de sine, ca în alte relații să nu mai pățesc același lucru, să nu mai fiu abandonat, umilit, pentru că aici această persoană, după cum am zis, este persoana independentă care ea se uită în oglindă, mie îmi place să spun că se uită în oglindă și se pupă pe ea așa, pentru că știe, Domne, că e o persoană valoroasă și nu va permite nimănui să o umilească sau să o calce în picioare. Da? Și aici e vorba despre asta. Îndreaptă-ți privirea către tine, pentru că e posibil ca acel puzzle să fie legat sau în legătură cu tine. În mintea ta avem regele de monede. Pentru unii dintre voi ar putea să fie partea financiară, pentru alții dintre voi poate fi partenerul de viață, pentru alții dintre voi poate fi siguranța și realismul. Ai o minte foarte realistă, doar că, totuși, cu 2 ăla de spade e ceva ce tu nu vrei să vezi. 8 de monede. Da, aici te văd foarte concentrat pe muncă. E ca și cum singurul lucru pe care vrei să-l faci în continuare este munca. Așa avem și steaua. Ai un proiect la care muncești foarte mult. Poate fi un proiect comun cu alte persoane sau pur și simplu particular, privat, tu cu tine. Vorbim din nou despre cursuri. Atât 8 de monede ne vorbește despre ucenicie, atât pajul de spade ne vorbește despre cursuri fizice, da? Deci este totul fizic. În fiecare zi merg la cursuri, în fiecare zi muncesc pentru proiectul ăsta. Acest proiect mie vine să spun că îți va aduce foarte multă satisfacție și foarte multă recunoaștere. Da? Atenție, steaua este ca și cum vei fi în lumina reflectoarelor. Fă că faci bine. Fă ceea ce faci pentru că faci bine. Da? Dacă vorbim despre iubire, aici ar putea să existe încă persoana asta în gândul tău sau cel puțin dacă sunteți într-o relație încă cu această persoană, la voi ar putea să existe varianta, cei care aveți deja o relație, da, aici am vorbit mai mult despre cei singuri, dar dacă aveți o relație, aici este vorba de a implementa, pentru că pare că voi sunteți foarte diferiți, sunteți, hai să spunem așa, unul este foarte centrat pe a-l vigila pe celălalt, da, e cu ochii pe celălalt,
orice mișcare face, pentru că celălalt pare că e mai imprudent, pare că face lucrurile așa din impuls, nu are un drum concret și pe tine te văd foarte hotărât, să zicem așa, să vezi fiecare mișcare care o face cealaltă persoană. Dacă la nivel mental vorbim despre partea materială, ar putea să fie aici, am mai văzut aspectul ăsta și cred că tot la voi în luna iunie și probabil continuăm pentru unii dintre voi cu aceeași poveste. Poate fi imprudență financiară pentru unii dintre voi. Aveți un partener cheltuitor și așa mai departe. Și aici vorba despre tu ești foarte concentrat pe, băi, ce în mână nu-i minciună. Da? Dacă vrem să obținem ceva, pentru că aici avem un plan, avem un vis, trebuie neapărat să facem eforturi ca să ne împlinim visul ăla. Nu putem așa să mergem din impuls și să facem investiții, ar putea să fie, da? Deci aici e vorba despre, tu ești foarte realist, tu știi fiecare pas, ai controlul asupra situației. Eu cred că controlul e la tine. Dacă sunteți singuri, aici vorbim despre încă există în mintea ta acea persoană, dacă era persoana, singura persoană care, să spunem într-un fel sau altul, te întreținea din punct de vedere material, aici te văd că încă continuă acea situație. E vorba despre probabil persoanele care au divorțat sau care s-au despărțit în ultima perioadă și aici vedem că celălalt încă își face datoria de părinte, pentru că e posibil să aveți copii, unii dintre voi plătește pensia alimentară omul, deci totul este corect, da? Dacă nu vorbim despre asta, vorbim că încă există gândul către acea persoană la tine, poate că tu ți-ai dori ca această persoană să vine să zic pentru unii dintre voi, atenție, da? Atenție ce mi iese pe gură. Vine să spun că pentru unii dintre voi, vă gândiți la acea persoană și spuneți, mi-aș dori, aici dorința, da, cu steaua, mi-aș dori să nu mai strălucești atât de tare, să faci eforturi să nu mai strălucești atât de tare. Poate unii dintre voi încă spionați pe rețele de socializare sau auziți anumite informații despre persoana asta și e ca și cum un fel de, nu neapărat oftică, că nu vorbim despre invidie sau altceva, e pur și simplu poate de aia și îți lipsește aici piesa asta de puzzle. Cum poate, dacă m-a părăsit, să strălucească în continuare, da? Deci să fie bine sau de ce îi este bine. Ar putea să fie. Mi-aș dori, așa mi se transmite fraza, mi-aș dori să nu mai strălucești atât de mult. Nu e nimic cu rele intenții, atenție, nu am nicio vibrație de invidie aici ca să pot să insist pe asta, da? În subconștientul tău avem 9 de spade. Nu te văd bine pe subconștient. Uite cât de mult te apasă încă acel abandon, acea umilință, da? Și 3 de cupe, wow, la unii dintre voi vorba despre un triunghi amoros. Deci dacă sunteți recent despărțiți, aici vorbim despre încă e un coșmar pentru tine. N-ai putut, încă nu s-a terminat doliul ăla, să zicem așa, încă nu te-ai vindecat, da? Ești încă sub influența celei mari. Pentru tine a fost o mare umilință. E ca și cum mi-a călcat tot orgoliul în picioare pentru că m-a înșelat, da? Pentru cei care ați fost părăsiți, probabil că, da, să nu vă speriați că am făcut așa, era un puf, așa ceva, nu știu, prin aer. Și nu vreau să-mi intre în ochi. N-am fantome, dragii mei, să știți, n-am niciun fel de spirite prin casă. Mi-aduc aminte că mi-a zis cineva la un moment dat, la început, când am deschis canalul, se auzea, aveam biroul ăsta așezat în altă cameră și am o vecină de apartament aici, un perete cu noi, care urlă toată ziua la copii și se auzea în video cum urla aia la copii. Și m-a întrebat femeia dacă am fantome în casă. M-a amuzat foarte tare. Și normal, acum mi-am dat seama, când am făcut așa, zic, aoleu, să zică lumea că chiar am fantome în casă. N-am, dragii mei.
Ok, ce ziceam aici? Dacă nu vorbim despre un triunghi amoros, putem să vorbim de faptul că încă nu ți-a trecut faptul că ai fost părăsit, da? Nu e că nu ți-a trecut, încă ești în acel coșmar, încă nu s-a terminat. Aici tu știi că tu ești singurul care vei putea pune stop acelor gânduri de la părăsirea asta, da? De la persoana asta care te-a părăsit. Tu știi că ești singurul. Cum? Ce te poate ajuta să ieși de acolo? Știi. Viața socială. Dacă tu începi, tu știi foarte bine lucrul ăsta, nu trebuie să ți-l spun eu, pentru că l-ai în subconștientul tău. Dacă tu începi să ieși în societate, să te întâlnești cu prietenii, să petreci, nu știu, momente frumoase, distractive, să începi să râzi din nou, să începi să dansezi, de ce nu? Râsul, muzica, dansul este o formă de a ne elibera, dragii mei, și aici vorbeam despre eliberare, da? Deci schimbă povestea din subconștientul tău, dintr-un coșmar, pune alte cuvinte și pune alte acțiuni. Wow, foarte frumos mesajul ăsta. Da. Dacă încă sunteți împreună aici, vorbim despre același lucru. Umilința ta pe care ai simțit-o a fost ori bănuiala că partenerul de viață te înșală sau te-a înșelat, ori s-a întâmplat, ai aflat, și aici e vorba de a pune tu piciorul în prag, pentru că e posibil pentru unii dintre voi aici să trebuiască să-ți impui respectul, da, față de persoana asta dacă ai de-a face cu un aventurier sau aventurieră, da, și aici nu e vorba de a depune eforturile singur să ieși de aici, ci dacă vrei într-adevăr să ierți pentru că persoana asta merită, chiar dacă a avut așa o scăpare pe de-alături, persoana asta merită să-i mai dea o șansă cu Steaua, dar bineînțeles nu fără niște condiții. Trebuie să îi impui, într-un fel sau altul, să-ți impui respectul, să învețe să te respecte pentru că meriți să te respecte, nu să te umilească fiind așa, să se ducă din floare în floare. Și aici vorbim despre, îmi vine să spun, planul tău sau ce cuvinte trebuie să folosești tu ca să schimbi situația, da? După cum vorbeam aici cu verbul creator, este să fiți voi cei care aveți viață socială împreună, da? Nu să se ducă cel care a avut aventura să se ducă cu prietenii la băute sau cu fetele, seara fetelor. Mie mi se pare, eu acum da, poate sunt ipocrită sau poate sunt, nu ipocrită că eu nu fac de-astea, dar mă refer așa, dacă trăim în secolul ăsta în care vezi, Doamne, libertatea, seara băieților, seara fetelor, în Spania se poartă foarte mult și toate lucrurile astea nu duc decât dacă tu te duci cu băieții la bere, despre ce vorbesc băieții? Despre fete, a? Nu? Da sau nu? Când o iei pe ulei un pic, unde te duci? Că te duci de cap, că nici măcar nu mai ai control și cazi, da? Te duci, te culci cu una, cu alta și după aia zici, aoleu, îmi pare rău. Dar poate ajungi să te obișnuiești. Pentru că te duci cu seara băieților, da? Și fetele la fel, că și femeile fac, dragile mele, nu doar bărbații înșală. Și la fel, seara fetelor, ne ducem cu grupul de fete să bem cafea și fetele ce fac? Același lucru ca și băieții, se duc și încep să se uite după alții care sunt mai buni decât ea care iau acasă. Hai să fim serioși, să nu fim ipocriți. Lăsați prostiile și ieșiți împreună cu partenerii de viață. Poate, da, sunt înapoiată în privința asta, dar mie nu mi se pare că îmi respect partenerul dacă ies în oraș seara, atenție, da? Seara la distracție, să te duci, vorbim despre persoanele astea care se duc în discoteci, care se duc în baruri de astea tip puburi, în care beau alcool sau ce știu eu și se duc și se îmbărligă cu alții. Despre asta vorbim, că și eu am prietenele mele cu care mă duc, iau masa cu ele, petrecem 3, 4, 5 ore împreună, bârfim, râdem, glumim și așa mai departe, dar nu mă duc la discotecă fără soțul meu. Poate sunt înapoiată, dar pentru mine înseamnă respect. Da. Așadar,
Mi-am spus părerea, nu mai insist. În trecut vorbim despre, cel puțin ultimile 3 luni au fost așa foarte nevoioase, complicate, mult stres, parcă nu mai ajungeai să se termine, nu știu, problemele, da? 9 de cupe și 9 de spade se repetă. Pentru unii dintre voi, acest trecut eu cred că ai făcut eforturi foarte mari. Ai reușit să faci multe lucruri. Se văd schimbări în tine, în prezent. Dar ți-a fost foarte greu. Drumul către o autostimă bună și un respect sau o sănătate emoțională foarte bună a fost foarte anevoios. Coșmarul a fost mult prea greu, durerea a fost mult prea mare, ai trăit prea mult timp, a fost o exagerare mentală aici pe nu o să reușesc să revin niciodată, nu o să pot să ajung niciodată din nou să fiu cine am fost. E un fel de exagerare mentală pe negativ în legătură cu propria ta persoană. Ai crezut cu tărie că tu nu o să reușești să te repui pe picioare. Și aici vedem că nu e așa. Și mă bucur să văd asta. Ești pe drumul cel bun, să știi. Ți-a fost foarte greu, da. Dar încet, încet ai început să vezi că parcă din ce în ce ajungi la un final. Încet, încet ajungi să ieși din coșmarul ăla. Timpul nu te-a vindecat. În timp s-a întâmplat asta. Poate sunt mai mult de 3 luni pentru unii dintre voi. Aici avem 9 și 10. 2 de 9 și un 10 avem aici. Poate unii dintre voi 9 luni, pentru alții dintre voi 10 luni. Da. De ce nu aproape un an? Ce să mai încolo și încoace? În viitor avem Regina de Bâte. Hai să vedem ce cu ea. Regina de Bâte, o iubesc. Roata norocului, da, foarte frumos. Și 3 de spade. Dragii mei, pentru unii dintre voi, eu cred că dacă vorbim despre cei care, hai să fim acum foarte concreți. Pentru cei care aveți de-a face cu un partener de ăsta fliu-fliu, cum am zis, da, care se duce din floare în floare, se repetă o mare dezamăgire. Sau, de ce nu, unii dintre voi o faceți voi. Nu neapărat ca un soi de răzbunare, ca și cum, băi, dacă tu îți permiți și îți bați joc de mine în continuare, uite, o să-mi bat și eu joc. Este vorba despre, eu nu vreau să mă simt umilită, mai ales aici, în special femeile, da? Da, poate să fie și bărbat. Dacă tu ai fost cu minte și soția ta s-a dus în alte părți, tu vei fi cel care nu mai vrei să fii umilit și vei ridica așa bărbia în sus și vei spune, îți plătesc cu aceeași monedă, pentru că dacă tu ai drepturi și eu am drepturi. Regina de Bâte este foarte, nu răzbunătoare, dar e foarte, eu de ce nu? Regina de Bâte este eu sunt o persoană, uite, păi cine nu vrea? Cine nu vrea cu mine? E ca și cum ar spune Regina de Bâte, nu? Și aici e exact asta vei face. Iar pentru alții dintre voi se poate repeta să fiți din nou dezamăgiți. Dar Regina de Bâte aici este din nou respectul de sine. Tu când vei afla că ai fost din nou înșelat, aici trebuie să iei atitudine. Nu e vorba de a face o alegere sau... Aici e ca și cum destinul spune, nu te-ai săturat, fă ceva. Fă ceva pentru că tu nu meriți toată porcăria asta.
Pentru ceilalți care ați suferit, vorbim pentru cei singuri, da? Pentru cei singuri văd o putere foarte mare, o personalitate foarte puternică, dar mai văd căderi. Mai văd căderi din nou în aceeași tristețe, în aceeași... Poate vor fi momente de bine, momente de mai puțin bine din punct de vedere emoțional aici, da? Pentru că roata norocului este o carte care ne arată aici suntem bine și aici nu suntem prea bine și se învârte roata, da? Te vei trece, vor fi momente așa și așa, când bine, când rău. Fluctuații, cred că se spune, fluctuații emoționale, da? Hai să vedem concluzia asta. Împăratul îmi place și mai mult, în partea lui sănătoasă, bineînțeles. Hai să vedem ce e cu el. Ok. Avem, ia uite, doiul de spade și regina de cupe. Aici vedem închiderea ta emoțională. Deci aici foarte bine aspectată închiderea emoțională. Este ca și cum, nu, eu sunt hotărât, împăratul este autoritate, eu sunt autoritatea din mine și eu dacă zic că mă închid din punct de vedere emoțional și nu mai vreau pe nimeni în sufletul meu, nu mai vreau, punct. Asta zice împăratul, da? Asta ar putea să fie pentru cei singuri care vor trece prin aceste fluctuații încă de instabilitate emoțională, de durere. Durerea se întoarce din când în când și aici este o hotărâre cumva foarte, foarte... Pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi putem să vorbim, tot pentru cei singuri, pentru alții dintre voi putem să vorbim de o persoană, da? De o persoană care e așa foarte, hai să spunem, împăratul e un cuceritor, o persoană care nu se lasă până nu obține ceea ce vrea. Împăratul cucerește teritorii. Acest împărat e posibil să vrea să-ți cucerească inima și tu să-l tot refuzi aici cu doiul de spade. Nu vreau nici să aud, nici să nu văd, nu vreau nu știu ce, pentru că dacă mă deschid din nou, iar devin vulnerabilă sau vulnerabil. Dar e aici ca și cum poți fugi cât vrei, că persoana asta nu o să scapi de ea. Da? Aici e vorba despre... Poate vei mai refuza o perioadă această persoană, dar deocamdată persoana nu se dă bătută, să știi. Dacă vorbim despre cei care deja sunteți într-o relație, aici vorbim despre faptul că ori tu îi plătești cu aceeași monedă și îl înșeli, îți înșeli partenerul, partenera, ori te va înșela din nou. Aici vorbim despre a pune piciorul în prag. Ți se spune pune piciorul în prag, bate cu pumnul în masă și împăratul ia decizii la rece. Împăratul nu își implică sentimentele. Și aici vedem cum tu trebuie, într-un fel sau altul, să te răcești pe dinăuntru ca să poți să vezi dacă merită să trăiești ceea ce tot trăiești într-un mod repetitiv. Și atunci vei ști ce decizie să iei. Nu pot să spun că aici tu nu vrei să iei o decizie. Tu ai nevoie să-ți închizi sufletul, pentru că poate de foarte multe ori ești prea vulnerabil și lași de la tine, te faci că nu vezi, dar o să-ți ajungă cuțitul la os, pentru că aici se tot repetă aspectul ăsta. Și va trebui să te răcești ca să poți să iei decizia. Pentru că împăratul se respectă mult mai mult decât vedem aici, că tu trebuie să-ți impui respectul. Aici e vorba despre, stai puțin, păi despre ce ai tu mai mult ca mine și nu am eu, da? Deci asta e atitudinea împăratului. Până când o viață amară și un trai nefericit, nu? Cam asta e ceea ce vedem pentru unii dintre voi. Aici aș spune că verbul creator pentru voi, dragii mei, în legătură cu împăratul ăsta, e ca și cum trebuie să pui piciorul în prag și să-ți spui decizia și să-ți spui părerea și condițiile în care tu
tot te faci că nu vezi și tot ierți și tot treci peste. Atenție, pentru că asta durează de ceva vreme sau poate e, de ce nu, din totdeauna. Te-ai măritat sau te-ai însurat cu un aventurier, un Don Juan, o Ileana Cosânzeana care tu știi ce face și te faci că nu vezi. Și nu ieși din roată, da? Deci aici despre asta e vorba. Cam asta e, dragii mei, Iese talările pe luna iulie, Doamne, Doamne, Doamne. Cam asta e, nu mai am altceva. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ceau!